Domnul domnul, da, da. Fă duși ca să ajungi la îmbrăcat, trebuie să faci duși. Da, da, hainele mele. Păi da, da, întâi fă duși, liniștește-te un pic. Nu stau, nu am duș, doar bine domnul. To na minge. Păi am vrut să mă opresc să nu mai dau și... Alun! Da, da, da. Ei n-au bani. Cred că da. E 12 10, da, păi din Dacă dă și luăm ăștia. Pressure, pressure! Este, Sabut, este!
jos că avem schimbări. Din talonului, să lase balonul jos că avem schimbări. Da, toți trei. Mergeți la duș deja. Nu, voi doi rămâne. Hai că poți! Așa, pentru la uite, mulțumim. Faz copii! Compara, faz gol, faz gol! Dare, Granada! Vamos que não vai gol! Vamos que Olha como saca la menina! Saca! Ele la tira un contact film in your feet!
Trec back us out, man! Trec back us out! Kom nou thuis! Kom aan, boys! Heel voor, Baltie voort! Juist niet tot die Europa. Uit.